Farfuria cu mâncare a fost aruncată pe jos, cioburile de lut, amestecându-se cu fasolea rece, în timp ce femeia pe care o numisem mamă, o viață întreagă își ștergea mâinile de șorțul murdar, privindu-mă cu o scârbă pe care niciun animal nu o merită. Nu ești nimic pentru mine, Iosif. Înțelege asta odată pentru totdeauna. Ea a strigat, vocea ei sfâșind liniștea acelei după amiezi fierbinți din zonele aride ale României, în timp ce vântul uscat aducea mirosul pământului ars. Eu, cu mâinile bătătorite de munca grea și cu sudoarea șiroind pe frunte, nu puteam decât să privesc pe Anton, fratele meu, așezat pe verandă, cu haine curate și pantofii lustruiți, râzând de umilința mea ca și cum aș fi fost un clovn de circ. Dar ceea ce ei nu știau și ceea ce eram pe punctul de a descoperi printr-o fotografie îngălbenită și o scrisoare veche ascunsă în fundul unui cufăr roș de carii, este că sângele care îmi curge prin vene nu are putreziciunea acelor oameni. În timp ce eu eram tratat ca un animal de povară, adevăratul lor fiu era undeva, bucurându-se de o viață de rege, de lux și bogăție, care nu-i aparținuse niciodată de drept. Pregătește-ți inima, pentru că ceea ce îți voi povesti astăzi nu este doar istoria unui om care a fost respins, ci revelația unei minciuni crude, care a durat 30 de ani și care acum va cădea ca un fulger peste capul celor care au crezut că umilința mea era un semn de slăbiciune. Eu sunt Iosif și astăzi adevărul va înceta în sfârșit să fie o șoaptă pentru a deveni un strigăt de dreptate care va cutremura acest pământ. Dragii mei, durerea de a fi tratat ca un străin în propria casă este o rană care se vindecă greu, dar simt că nu mai sunt singur în această călătorie, pentru că acum vă am pe voi. Dacă această poveste de luptă și depășire v-a atins inima, vă rog lăsați un like și abonați-vă la canal pentru a mă ajuta să dezvălui tot adevărul. Și aș vrea foarte mult să știu din ce loc din România sau din lume îmi ascultați povestea. Comentați aici jos orașul și județul vostru. Acei pereți de chirpici de la Moșia, Ștaua, Sudului, păstrează ecul unei copilării care nu a înflorit niciodată. Pentru mine, viața nu a avut niciodată mirosul cafelei proaspete de pe masa pusă. Avea mirosul de gunoi de grajd uscat și de sudoare acră sub soarele amiezii. Am crescut ca o buruiană într-o grădină care nu era a mea, udat doar de disprețul doamnei Loredana, femeia pe care eu, cu inocența unui copil înfometat de afecțiune, o numeam mamă, în timp ce Anton, fratele meu, era prezentat vecinilor cu haine de in și pantofii de piele care străluceau mai mult decât lumina însăși. Eu eram împins în camera din spate sau trimis la grajd ca nimeni să nu vadă pata pe care o reprezentam în perfecțiunea acelei familii. Iosif, curăță cotețul de porci. Iosif, nu îndrăzni să intri în sufragerie cu picioarele astea pline de noroi. Iosif, tu te-ai născut pentru muncă, nu pentru cărți. Cuvintele ei erau lovituri de bici care nu lăsau urme pe corp, dar deschideau cratere în suflet. Îl vedeam pe Anton primind jucării, caiete noi și îmbrățișarea strânsă a unui tată care abia mă privea, ca și cum aș fi fost o fantomă bântuind coridoarele casei. Mă trezeam înainte ca cocoșul să cânte, îngrijind vite care nu erau ale mele, reparând garduri pe un pământ pe care îl simțeam străin, deși călcam pe el în fiecare zi. Eram argatul fără salariu, fiul fără afecțiune, fratele fără nume. Exista o răceală în privirea Loredanei care depășea simpla furie. Era o distanțare calculată, o scârbă a cuiva care privește o greșeală ce insistă să respire. Nici nu știam că acel gol din pieptul meu era umbra unui secret adânc îngropat, mai adânc decât rădăcinile nucului bătrân din curte. Soarele abia răsărize și eu deja simțeam greutatea lumii pe umerii mei. Mâinile mele, întărite de muncă, erau harta unei vieți dedicate unui pământ care părea să mă respingă la fiecare pas. În timp ce roa încă uda iarba, eu eram deja la grajd. Cizmele adâncite în noroiul amestecat cu bălegar, mulgeam vacile cu un ritm pe care corpul meu îl învățase din pură necesitate de supraviețuire. Sudoarea îmbrobonea deja pe frunte, chiar și cu răcoarea dimineții, dar oboseala fizică nu era nimic pe lângă epuizarea pe care o simțeam în suflet. N-am fost niciodată genul să mă plâng, știi? Munca pentru mine era o rugăciune tăcută, o încercare disperată de a dovedi că aveam valoare, că meritam un loc la acea masă, o privire de aprobare, un bună dimineața, care să nu vină încărcat cu venin. Dar la Moșia Steaua Sudului, efortul meu era ca apa aruncată pe nisipul fierbinte. Dispărea fără să lase urmă, în jurul orei 8 dimineața, când soarele începea deja să dogorească,
L-am văzut pe Anton ieșind pe ușa din față. Se întinde leneș, cu lentoarea cuiva care nu a trebuit niciodată să alerge contra timpului pentru a și asigura pâinea. Purta o cămașă cu nasturi călcată, părul pieptănat cu briliantină, mirosind a săpun scump. Doamna Loredana, care abia mi adresase cuvinte, în afară de ordine scurte și tăioase, a ieșit imediat după el cu un zâmbet pe care eu nu-l primisem niciodată. Ea îi aducea o cană de cafea aburindă și o bucată de pâine de mălai, din acele al căror miros invada toată casa și ți făcea stomacul să ghiorăie de durere. Ia, fiule, mănâncă să te faci puternic. Azi va fi o zi lungă pentru cine are responsabilități, spunea ea, mângâindu-i fața cu o tandrețe care mă făcea să mi deviez privirea, simțind un nod în gât pe care îl înghițeam împreună cu propria salivă uscată. Eu tocmai cărasem 10 saci de furaje singur, simțind cum îmi trosnea coloana vertebrală la fiecare mișcare. Dar pentru ea eram invizibil, sau mai rău, eram o povară. Iosif, la ce te uiți? I-ai pierdut drumul spre muncă? A strigat ea, vocea schimbându și tonul într-o clipită, de la dulceață la fiere. Vițelul cu pete a fugit pe pășunea din spate și tu stai acolo înfipt ca o sperietoare. Dacă nu eram eu, moșia asta s-ar fi transformat în praf cu lenea ta. Cuvintele acelea m-au lovit ca o lovitură de măgar. Lene? Eu, care nu mă opream o secundă, care aveam grijă de fiecare detaliu al pământului ca și cum ar fi fost propriul meu sânge. Anton, care abia știa să țină o sapă, a râs încet, ștergându și gura cu dosul mâinii și privindu-mă cu acel aer de superioritate pe care doar cine se simte stăpânul lumii îl pozedă. Lasă, lamă-mă. Iosif nu are fibra noastră. E un om fără vlagă, s-a născut să ducă poveri, spuse Anton, urcând pe calul înșeuat pe care eu însumi îl pregătisem înainte de răsăritul soarelui. Ziua a trecut anevoios. Am reparat 3 bucăți de gard sub soarele amiezii, cu mâinile sângerând de la sârma ghimpată, dar nu m-am oprit. Nu înțelegeam de ce atâta ură. De mic copil, încercam să fiu cel mai bun fiu posibil. Luam cele mai bune note la școală, care era la kilometri distanță. Aveam grijă de jucăriile mele și de ale lui. Nu i-am răspuns niciodată cu nu doamnei Loredana. Anton, pe de altă parte, a fost mereu dezamăgirea întruchipată. Cheltuia banii tatălui în jocuri de noroc, venea beit de la petrecerile din sat și nu a făcut niciodată un cui într-un săpun. Chiar și așa, el era aurul casei, iar eu eram gunoiul. Spre seară, m-am întors la sediu, epuizat, cu hainele lipite de corp de sudoare și murdărie. Voiam doar o farfurie de mâncare și un colț unde să mă odihnesc. Când am intrat în bucătărie, i-am văzut pe cei 2 râzând de vreo prostie la televizor. Am încercat să trec direct la cămăruță, dar doamna Loredana m-a oprit cu o privire care ți-îngheța sângele. Uită-te la starea acestui podea, Iosif. A intrat aici ca un animal sălbatic. A țipat ea, arătând spre urmele minime de pământ de pe podea pe care ea însăși spunea că eram plătit, deși nu văzusem niciodată culoarea banilor pentru a le menține curate. Nu știu ce am făcut să merit o asemenea pedeapsă. Anton încearcă să mențină clasa familiei, iar tu aici, murdărind tot, stricând pacea casei cu fața ta de vai de capul tău. Am respirat adânc, lacrimile luptând să iasă, dar demnitatea mă ținea ferm. Am muncit dublu astăzi, doamnă Loredana. Vitele sunt vaccinate. Gardul este gata. Am încercat să spun, dar ea m-a întrerupt cu un gest de dispreț, ca și cum cuvintele mele ar fi fost muște. Nu-mi veni cu scuze. Nu ești decât o povară în viața noastră, Iosif. O adevărată povară pentru familie. Dacă nu era caritatea mea, ai fi fost un rătăcit înfometat pe drum. Am plecat capul, liniștea bucătăriei fiind umplută doar de sunetul râsului sarcastic al fratelui meu, în timp ce fraza "povară pentru familii" îmi răsună în minte, gravându-se cu fier și foc în inima mea. Îndoiala este o sămânță care, odată plantată în solul fertil al amărăciunii, nu întârzie să încolțească și să sfâșie pământul sufletului. În acea dimineață, după încă o umilință la masa de cafea, m-am trezit stând în fața oglinzii sparte, care atârna în magazie de unelte. Reflexia care mă privea înapoi era a unui om făcut din piatră și soare. Îi vedeam umerii lați, maxilarul pătrat și ochii întunecați, adânci ca un puț de apă veche. Am trecut mâna peste față, simțind barba groasă și pielea tăbăcită de rouă și de arșiță. În acel moment, imaginea lui Anton mi-a trecut prin cap ca un fulger. Anton avea trăsături fine, aproape delicate. Vocea lui era blândă, plină de lingușire, iar mâinile,
Mâinile lui nu avuseseră niciodată o singură bătătură. Era portretul viu al doamnei Loredana, cu acel nas arogant și ochii mici și neliniștiți, care păreau să caute mereu o modalitate de a profita de cineva. Eu nu. Eu eram brut, mare, cu o forță care părea să nu încapă în acele haine cârpite. În timp ce observam fiecare linie a feței mele, am realizat că nu exista nicio trăsătură, niciun fel de zâmbet sau de încruntare care să mă lege de acele persoane. Eram un străin sub propriul meu acoperiș, un pește pe uscat care încercase de 30 de ani să înoate într-un râu de respingere. Mai târziu, a trebuit să merg în sat pentru a căuta niște piese de schimb pentru plugul pe care Anton, în suprema lui incompetență, reușise să îl strice. Ajuns la prăvălia domnului Juvenal, un domn care văzuse deja generații trecând prin acea piață, am simțit greutatea privirilor asupra mea. În timp ce el căuta uneltele în spatele magazinului, eu am stat sprijinit de teșghea, ascultând conversația a doi bătrâni care fumau foi de porumb așezați pe o bancă de lemn. Ei nu mi-au observat prezența imediat. Acela este Iosif de la Steaua Sudului, a spus unul dintre ei, arătând discret cu bărbia. Celălalt, un om cu pielea încrețită ca o stafidă, a îngustat ochii și a comentat într-un ton care, deși jos, a răsunat ca un tunet în urechile mele. Păi da, băiatul ăsta a fost mereu diferit, nu? De mic copil nu semăna nici cu tatăl, nici cu mama. Pare că a fost modelat din alt lut. Anton seamănă leit cu Loredana. Dar Iosif, ăsta are statură de om din altă parte, de spiță puternică. Mereu am găsit ciudată această nepotrivire. Inima mi-a sărit în piept. Domnul Juvenal s-a întors cu piesele și, dându-mi restul, și-a întârziat privirea pe fața mea o secundă mai mult decât era necesar. Ești bine, Iosif? Pare că ai văzut o stafie. A întrebat el cu o notă de îngrijorare în voce. Eu doar am dat din cap. Am luat piesele și am plecat de acolo cât de repede am putut. Dar cuvintele bătrânilor mă urmăreau ca niște câini înfometați. Pe drumul de întoarcere, călărind sub soarele care acum începea să ardă, am început să fiu atent la tot. Mi-am amintit de fotografiile din sufrageria sediului, unde doamna Loredana și răposatul tată apăreau mândri cu Anton în brațe și de cum nu exista nicio fotografie de-a mea pe acel perete. Mi-am amintit de cum mersul meu, greoi și ferm, îi deranja pe toți, în timp ce pasul ușor al fratelui meu era lăudat ca semn de eleganță. Am ajuns la moșie și, în loc să merg direct la muncă, m-am oprit pe verandă și am privit-o pe doamna Loredana, care striga la una dintre servitoare din cauza unei fețe de masă pătate. Am privit-o cu ochii celui care vede pentru prima dată. Am văzut structura ei osoasă, gesturile nervoase, felul în care își încrunta buza superioară când era furioasă. L-am privit pe Anton, care a apărut imediat după, repetând aceleași gesturi, aceeași cadență a vocii, aceeași aroganță goală, și apoi mi-am privit mâinile murdare de vaselină și pământ, mense și puternice. Adevărul era un animal care începea să mirodă pieptul din interior. Nu eram doar fiul nedorit, eram un corp străin în acel organism. Comentariul vecinilor nu era răutate, era constatarea evidenței pe care eu, în setea mea de a fi iubit, refuzasem să o văd timp de 3 decenii. Sângele care mi curgea prin vene pulsa într-un ritm diferit de al lor. Forța pe care o aveam în brațe nu venea din acea spiță de oameni meschini. Eram contrastul absolut al acelei case. În timp ce ei erau umbra și invidia, eu simțeam în mine o noblețe pe care munca grea nu o putea ascunde, o demnitate care nu se învață, ci te naști cu ea. Nodul din gât s-a transformat într-o flacără de curiozitate amestecată cu frică. Dacă nu sunt al lor, al cui sunt? De ce m-au ținut acolo slujind ca un sclav, fiind umilit zi de zi? Dacă nu eram decât un intrus, întrebările îmi ciocăneau în cap cu forța unui baros pe șină de tren. Trebuia să știu. Liniștea acelei moșii care înainte mi-aducea pacea. Acum părea un strigăt înăbușit, ascunzând un secret care era pe punctul de a exploda. Noaptea a coborât peste moșia Steaua Sudului ca un giulgiu de plumb, grea și fără stele. Aerul din bucătărie era atât de dens, încât era greu de respirat. Tocmai intrasem, corpul implorând un minut de odihnă, când am văzut-o pe doamna Loredana așezată la masă, bătând din picior cu nerăbdare. Anton era într-un colț, scobindu, și dinții cu acel aer de dispreț care mi întorcea stomacul pe dos. Voiam doar un pahar cu apă, dar înainte să ajung la filtru, vocea ei a biciuit liniștea. Unde erai, Iosif? Vitele din țarc au rămas fără apă. Ești un inutil, o povară pe care o car în spate din pură caritate. M-am oprit.
Am simțit un tremur în mâini, dar nu era de oboseală. Era de o oboseală care se transformase în revoltă. Am privit-o în ochi, acei ochi care nu străluciseră niciodată pentru mine, și am răspuns cu vocea răgușită. Eram să repar plugul pe care Anton l-a stricat. Doamnă Loredana, vitele au băut. Eu însumi am dus gălețile pentru că pompa a cedat. Nu sunt inutil. Eu sunt singurul care transpira cu adevărat pentru pământul ăsta. Liniștea care a urmat a fost tăioasă. Anton s-a ridicat, gata să intervină, dar Loredana a fost mai rapidă. S-a ridicat dintr-un salt, cu fața roșie de ură, bătând cu mâna în masă cu atâta forță încât farfurile au zdrângănit. Taci! Nu ai dreptul să ridici vocea în casa asta. Nu ești nimic aici. Ai auzit bine? Nimic. A strigat ea, saliva sărind de pe buzele subțiri. Regret fiecare farfurie de mâncare pe care ți-am dat-o, fiecare zdreanță de haine cu care te-am îmbrăcat. Am făcut un pas înainte, durerea din piept explodând în cuvinte: de ce atâta ură, mamă? Ce ți-am făcut atât de grav încât să fiu tratat ca un animal timp de 30 de ani? În acel moment, frâna rațiunii ei a cedat. Ea a râs scurt, sec, plin de venin, și a rostit cuvintele care aveau să mi schimbe destinul pentru totdeauna. Mamă, nu-mi spune mamă, nu trebuia să rămâi niciodată aici. Trebuia să dispari în lume, să fii luat de vânt, orice, mai puțin să rămâi aici să fii povara asta în viața mea. Liniștea care a urmat a fost mai grea decât orice strigăt pe care ea îl scosese vreodată. Cuvintele "nu trebuia să rămâi niciodată aici" au răsunat prin pereții de chirpici, ricoșând în pieptul meu ca gloanțe de plumb. Anton a deschis ochii mari, o clipită de surpriză, trecându-i pe față înainte de a reveni la masca de bagiocură. Loredana a realizat ce a spus, secretul aproape sărind pe gât, dar în loc și ceară scuze, și-a încrucișat brațele și a susținut privirea, o privire a cuiva care și dorește moartea celui din față. În acea clipă, ceva din mine a murit. Speranța unei îmbrățișări, dorința de a aparține, iluzia că într-o zi voi fi iubit. Totul s-a transformat în cenușă. Fără să spun un singur cuvânt, m-am întors. Nu mai era nimic de spus. M-am dus la cămăruța din spate, acel cotlon întunecat unde îmi petrecusem nopțile singuratice. Am scos de sub pat o valiză veche de piele, roasă de timp și de mucegai, care aparținuse răposatului meu tată, sau omului pe care credeam că e tatăl meu. Am început să mi-arunc puținele haine în ea, 2 cămăși de pânză groasă de lucru, o pereche de pantaloni de muncă cârpiți, o pereche de șosete gaurite și batista pe care o foloseam să mi șterg sudoarea de pe față. Fiecare piesă pe care o puneam în valiză era o bucată din viața mea pe care o smulgeam din acea moșie. Mâinile îmi tremurau în timp ce închideam cataramele rughinite. Am privit în jur, spre pereții scorojiți și spre patul de o persoană cu saltea de paie. 30 de ani rezumați într-o valiză care abia cântărea. Am ieșit din cameră și am traversat coridorul. Loredana și Anton erau încă în bucătărie. M-am oprit în prag, valiza grea în mâna stângă. Așteptam, nu știu ce așteptam. Poate un nu pleca, poate un iartă, poate doar o privire umană. Dar Loredana a rămas cu spatele la mine, amestecând într-o oală goală, iar Anton a revenit la privitul tavanului, fluierând o melodie oarecare. Indiferența lor a fost lovitura finală. Am mers până la ușa din față și am ieșit pe verandă. Vântul nopții m-a lovit în față, aducând mirosul de pământ uscat și de singurătate. M-am oprit pe ultima treaptă și m-am uitat înapoi pentru ultima oară. Am privit sediul moșei, nucul cel bătrân, grajdul, unde mi lăsasem sudoarea și sângele. Inima îmi era tristă, o greutate imensă mă trăgea în jos, dar exista și o claritate tăioasă. Plecam fără direcție, fără destinație, fără niciun ban în buzunar, dar pentru prima dată nu căram minciunile lor. Am trecut poarta principală, sunetul lemnului lovind stâlpul, sigilându-mi destinul. Drumul de pământ se întindea în fața mea, o dâră cenușie sub lumina palidă a lunii. Nu știam unde să merg, nu aveam la cine să cer adăpost, dar am mers. La fiecare pas, moșia steaua sudului devenea mai mică, iar senzația de a fi mereu singur, care înainte mă bântuia, era acum singura mea companie fidelă în întunericul drumului. Drumul de pământ bătătorit părea să nu aibă sfârșit sub lumina palidă a lunii, iar fiecare pas pe care îl făceam departe de moșia, steaua sudului, era un amestec de ușurare și frică. Îmi căram valiza de piele, care acum părea să cântărească o tonă, nu din cauza hainelor, ci din cauza amintirilor amare pe care le lăsam în urmă. Liniștea nopții
era spartă doar de sunetul bocancilor mei pe pietriș, până când un zgomot metalic, un sunet sec și teribil de fier contorsionat, a răsunat prin vale, tăind aerul ca un prevestitor de moarte. Am alergat. Picioarele mele, obișnuite să urmărească vite rătăcite în întuneric, au prins viteză. La cotitura defileului lupului, unde malul era mai adânc și drumul se îngusta, am văzut o scenă care mi-a înghețat sângele. O mașină neagră impunătoare și de lux era răsturnată lateral, echilibrată precar pe marginea prăpastiei. Motorul încă huruia un sunet bolnăvicios și mirosul de benzină amestecat cu cauciuc ars inunda deja totul. Dar ceea ce m-a șocat cel mai mult nu a fost accidentul în sine. A fost să văd că pe marginea drumului un grup de 6 sau 7 persoane stăteau, cu brațele ridicate, ținând telefoanele mobile. Luminile ecranelor străluceau reci, reflectându-se în ochii oamenilor care păreau să privească un film și nu o tragedie reală. Ajutați! Sunt oameni acolo înăuntru. Am strigat, aruncând valiza pe jos. Nimeni nu s-a mișcat. Un tânăr cu o cămașă apretată, fără să, și ia ochii de pe camera telefonului, a murmurat: "Nu te apropia, domnule. Mașina va cădea în prăpastie sau va exploda. Au chemat deja pompierii, acum trebuie să așteptăm." Sufletul mi-a fiert de o indignare pe care nu o simțisem niciodată. Să așteptăm ca moartea să vină mai întâi. Am replicat, vocea ieșind ca un tunet. M-am uitat la acei oameni și am văzut același gol pe care îl vedeam în ochii doamnei Loredana și ai lui Anton. Lipsa de umanitate, egoismul celui care preferă un videoclip bine filmat unei vieți salvate. Eu nu eram ca ei. Brațele mele nu fuseseră forjate în munca cu vitele pentru a rămâne încrucișate în fața durerii altora. Fără să mă gândesc de 2 ori, am înaintat spre pericol. Terenul era instabil. Pământul afânat ceda sub picioarele mele, dar am folosit echilibrul pe care îl învățasem urcând dealuri pentru a împrejmui pășunile. Mașina a tresărit, scărțâind amenințător. Prăpastia de jos era o invitație la sfârșit, dar eu nu puteam decât să mă gândesc la sufletele prinse în acel metal fierbinte. Am ajuns la geamul șoferului care era spart. Înăuntru, un domn cu părul alb, îmbrăcat elegant, era atârnat de centură, inconștient. Fața lui avea o tăietură adâncă pe frunte, dar pieptul îi urca și cobora încă. Am folosit briceagul meu de muncă, cel care nu-mi lipsea niciodată de la brâu, pentru a tăia centura de siguranță cu o lovitură precisă. Greutatea lui a căzut peste mine. Era un bărbat robust, dar pentru cine cărase viței nou-născuți în spate pe kilometri întregi, el părea ușor. Cu grijă, i-a manevrat corpul afară, simțind cum căldura motorului creștea. Oamenii de sus continuau să filmeze, unii chiar comentau cu voce tare despre curajul meu, ca și cum aș fi fost un spectacol de circ. L-am așezat pe domn într-un loc plat și sigur, și înainte chiar mi trag sufletul, am auzit un geamăt venind din interiorul vehiculului. "Ajutor, vă rog!" Vocea era slabă, o șoaptă de agonie. M-am întors. Mașina s-a înclinat încă vreo 10 metri spre prăpastie. Acum era rândul unei femei tinere, de o frumusețe pe care nici murdăria și fumul accidentului nu o puteau ascunde. Era prinsă între scaun și bord, în panică, dar perfect conștientă, cu ochii măriți de spaimă pură. "Liniștește-te, domnișoară. Iosif e aici. Nu te voi lăsa să cazi," am spus, încercând să transmit o fermitate pe care nici eu nu știam dacă o aveam. Mâinile mele, bătătorite și murdare de vaselină, au prins portiera îndoită. Am forțat cu toată puterea umerilor, mușchii spatelui urlând de efort, dinții strânși până am simțit gust de fier în gură. Cu un zgomot violent, portiera a cedat suficient. Am tras-o pe tânără cu delicatețe, protejându-i capul pe pieptul meu. De îndată ce picioarele mele au atins asfaltul ferm, aducând-o în brațe, s-a produs o bubuitură asurzitoare. Mașina și-a pierdut în cele din urmă echilibrul, a alunecat pe mal și a explodat într-o minge de foc jos, luminând noaptea ca un soare blestemat. Am căzut în genunchi, epuizat, inima bătându-mi în gât. Atunci am auzit aplauzele. Aceiași oameni care refuzaseră să, mintind o mână, acum aplaudau, râdau, îndreptându, și telefoanele mobile spre mine. "Row," a strigat unul. "Asta va face multe vizualizări," a exclamat altul. M-am uitat la ei cu o scârbă profundă. În timp ce ei celebrau conținutul, eu mă uitam la fata din brațele mele, care acum plângea încet, agățată de cămașa mea, și la domnul care începea să se trezească. Forța pe care doamna Loredana o numea o povară
tocmai salvase 2 vieți. Era margatul respins, fiul fără nume, dar acolo, pe acel asfalt murdar de ulei, eram singurul bărbat adevărat dintre toate acele fantome digitale. Pocnetul flăcărilor care consumau ce mai rămăsese din mașină era singurul sunet care umplea golul acelei nopți, până când un geamăt răgușit a venit de la omul întins pe asfalt. Domnul cu părul alb a deschis ochii încet, clipind împotriva luminozității focului. A încercat să se ridice, dar mâna fermă și bătătorită a lui Iosif l-a ținut de umăr cu o delicatețe care contrasta cu forța pe care tocmai o demonstrase. "Liniștiți-vă, stăpâne. Domnul este în siguranță acum?" am spus, vocea ieșind încet, înăbușită de fumul care încă îmi chinuia plămânii. Omul m-a privit de sus în jos, procesând scena. Mașina distrusă, prăpastia la câțiva metri și eu, un străin murdar de vaselină și sânge care îl ținea ca pe un frate. El a căutat mâna fiicei sale, Rozina, care încă tremura lângă mine. Tu ne-ai scos de acolo?" a întrebat el, vocea șovăind. Tânăra a încuviințat, lacrimile curățând urme pe fața murdară de funingine. El ne-a salvat, tată. A înfruntat focul singur în timp ce nimeni altcineva nu s-a mișcat. Omul, despre care am aflat mai târziu că se numea Colonelul Teodor, unul dintre cei mai mari latifundiari din regiune, și-a dus mâna la buzunarul interior al sacoului rupt, scoțând un carnet de cecuri sau căutând un portofel care nu mai era acolo. "Nu știu cum să vă mulțumesc. Nu știți cine sunt, dar vă voi da ce vreți. Bani, un pământ, o funcție, cereți orice. Viața mea și a fiicei mele nu au preț." Am privit acea bucată de hârtie și apoi ochii lui. Am simțit un gust amar în gură. Nu era orgoliu prostesc, era demnitate. "Stăpâne, păstrați-vă banii. Nu am intrat în acel foc pentru recompensă. Nu am făcut-o pentru că era corect. Un om care vede altul în pericol și nu întinde o mână nu este om. Este doar o bucată de carne care merge." Colonelul Teodor a rămas mut, cu gura întredeschisă de surprinderea de a găsi pe cineva care să nu și întindă mâna pentru aurul său. Dar privirea Rozinei m-a derutat. Ea nu mă mai privea doar cu recunoștință. Era o strălucire diferită, o admirație profundă, o conexiune autentică și imediată care părea să ardă mai mult decât incendiul de jos. Ea mi-a atins brațul, unde căldura lăsase o urmă roșie. "Cum te cheamă?" a întrebat ea, vocea dulce ca mierea de stup. "Sunt Iosif, doamnă." "Doar Iosif?" am răspuns, simțind o căldură urcându-mi pe gât, care nu avea nimic de a face cu flăcările. Felul în care mă privea, ca și cum aș fi fost un prinț îmbrăcat în zdrențe, m-a făcut să vreau să dispar de acolo. Mi-am luat valiza de piele, care era aruncată într-un colț, și am început să mă îndepărtez, vrând să mi reiau drumul de rătăcit. Dar destinul avea alte planuri. Înainte să apuc să dispar în întuneric, 2 mașini cu lumini puternice și logo-uri ale unei televiziuni locale au frânat brusc, ridicând o cortină de praf. Oamenii care filmau cu telefonul au făcut imediat loc și o reporteră cu păr scurt, cu microfonul în mână și un cameraman imediat în spate, a venit spre mine ca și cum ar fi găsit o mină de aur. "El e eroul care l-a salvat pe colonelul Teodor și pe fiica sa?" a strigat ea, făcând semn cameramanului să înceapă să filmeze. Am încercat să o evit, acoperindu-mi fața cu pălăria, dar am fost înconjurat. "Vă rog, domnule, tot județul vrea să știe cine sunteți." Domnul a înfruntat o explozie iminentă. Ce v-a trecut prin cap? M-am simțit un animal încolțit. "Nu mi-a trecut nimic, domnișoară, doar nu voiam să văd pe nimeni murind. Acum, cu permisiunea dumneavoastră, am mult drum de parcurs." Am încercat să spun, dar ea insista, punând întrebări despre familia mea, de unde veneam și de ce eram cu o valiză în mână. Am vorbit minimum, doar că eram un om al pământului în căutarea destinului și am profitat de o secundă de distracție a echipei pentru a mă ascunde în dezișul lateral și a merge pe marginea șoselei, departe de reflectoarele pe care nu le cerusem niciodată. Am mers restul nopții și o bună parte a dimineții următoare. Picioarele îmi erau pline de bășici în bocanci și foamea începea să mirodă măruntaiele. Am ajuns la Valea Sufletelor, un orășel din zonele aride, unde soarele pare să locuiască acolo tot anul. Străzile de piatră reflectau arșița și mișcarea era puțină. M-am oprit în fața unui atelier, apoi a unui depozit și chiar a unei mici construcții. "Veți de lucru pentru cine are dispoziție?" întrebam, ținând pălăria în mână în semn de respect. Peste tot, răspunsul era același. O scuturare negativă din cap,
sau o privire de neîncredere la valiza mea veche și la hainele mele arse. E greu pentru cine e de aici. Imaginați-vă pentru cine vine din afară, a spus un proprietar de brutărie, închizând ușa de sticlă în fața mea. M-am așezat pe bordura unei piețe uscate, cu stomacul ghiorăind, privind la mâinile mele care tocmai salvaseră vieți, dar care acum nu serveau la nimic pentru a câștiga o farfurie de mâncare în acel oraș străin. Greutatea respingerii doamnei Loredana a început să mă bântuie din nou. Oare avea ea dreptate? Oare eram eu cu adevărat o povară, destinat să sufăr de foame în lume? Lumina televizorului cu tub din sufrageria moșiei Steaua Sudului tremura, reflectând ura pură din ochii doamnei Loredana. Ea ținea o ceașcă de cafea cu atâta forță încât încheieturile degetelor ei erau albe. Pe ecran, imaginea lui Iosif, murdar de funingine și cărând-o pe acea fată în brațe în slow motion, era repetată pentru a 10-a oară la jurnalul local. Eroul de la defileul lupului scria subtitrarea cu litere mari. "Uite la asta, Anton. Uite nerușinarea acestui nenorocit," a strigat ea, aruncând ceașca de cafea în perete, unde cafeaua s-a împrăștiat ca o pată de sânge. Povara pe care am dat-o afară de aici acum este aplaudată ca un sfânt, un erou, un nei ca nimeni, care nici măcar nu știe să și scrie numele corect, a devenit mândria regiunii. Anton, așezat pe canapea cu o expresie de invidie corozivă pe față, a mormăit. "Norocul îi protejează pe idioți, mamă. Iosif ăsta a avut mereu corp de animal. Doar la asta servea, să se bage în foc." Loredana pufăia, pieptul urcând și coborând cu o furie care nu era doar mânie, ci frica irațională că lumina lui Iosif o va face pe ea să pară și mai întunecată. Între timp, în Valea Sufletelor, eroul nu simțea nicio glorie. Iosif stătea cu spatele încovoiat sub greutatea unui sac de ciment de 50 kg în magazinul de materiale de construcții al domnului Valeriu. Praful alb de ciment se amesteca cu sudoarea lui, lipindu-se de firele de păr de pe brațe și intrând în nări, dar el nu se plângea. După zile de uși închise, domnul Valeriu a fost singurul care, recunoscându-l de la televizor, i-a dat o șansă. "Nu am nevoie de eroi, am nevoie de brațe, băiete," a spus bătrânul. Și brațe era ceea ce Iosif avea, căramanșoane, urca scări cu țigle și descărca camioane de nisip sub soarele dogoritor, câștigând fiecare cent cu demnitatea pe care Loredana încercase să-i o fure. Oamenii treceau și șușoteau. E el, băiatul de la televizor. Iosif doar își lăsa borul pălăriei și își continua munca. Pentru el, faima era un zgomot inutil. Ceea ce conta era farfuria de mâncare pe care acum o plătea cu propriul efort, departe de biciuirile verbale ale acelei femei. Dar destinul care se mișcă în tăcere, ca o viperă în deziș, deja pregătise capcana. 2 zile mai târziu, o mașină de lux, un sedan negru impecabil care strălucea ca o oglindă, s-a oprit în fața porții moșiei Steaua Sudului. Doamna Loredana a ieșit pe verandă ștergându și mâinile de șorț, cu fața ei morocănoasă de totdeauna. A îngustat ochii când a văzut o doamnă coborând din vehicul. Femeia era imaginea rafinamentului, purta un costum de indeculoare a perlei, ochelari de soare de marcă și avea o ținută de regină care a făcut-o pe Loredana să se simtă mică pentru o clipă. "Poftim, dacă ați venit după vite, stăpânul a murit și nu sunt dispusă la conversație astăzi," a rostit Loredana, tăioasă. Doamna bogată și-a dat jos ochelarii, dezvăluind ochii umeziți de o veche neliniște. "Nu am venit pentru vite. Îl caut pe acest bărbat," a spus ea, întinzând o tabletă pe care reportajul cu Iosif era pus pe pauză. Loredana a râs batjocoritor, încrucișându și brațele. "Iosif, ce are de a face cu el această povară? A plecat deja de aici și dacă a făcut vreo datorie, eu nu o plătesc. Ăla a fost o greșeală pe care am cărat-o din caritate." Doamna a tresărit la tonul Loredanei. "Domnul Iosif locuia aici." "Îl cunoașteți bine?" a insistat vizitatoarea. "Îl cunosc prea bine pe Iosif, țăranul crescut la grajd. De ce o femeie fină ca dumneavoastră ar căuta un argat murdar ca ăla?" Femeia a respirat adânc, încercând să și păstreze calmul. "Numele meu este Elena. Am petrecut ultimii 30 de ani căutând locul unde se află bebelușul meu. Investigațiile mele cu detectivi particulari m-au adus în această regiune luna trecută și am venit aici astăzi pentru că, văzând acest videoclip la jurnalul local, inima mi-a stat aproape. Trăsăturile lui nu am nicio îndoială. Cred că acest băiat este fiul meu.
Loredana a izbucnit într-un râs isteric, arătând spre grajd. Fiul dumneavoastră? Iosif? Doamnă, trebuie să delirați de la căldura asta din zonele aride. Ăla s-a născut din mine, din păcate, un animal sălbatic care n-a avut niciodată nimic de a face cu oamenii înstăriți. Elena nu s-a dat înapoi. A deschis o mapă de piele și a scos o fotografie veche, înrămată în argint. Acesta era soțul meu, marea dragoste a vieții mele, care a murit la scurt timp după nașterea fiului meu. Loredana a luat fotografia cu dispreț, dar fața ei s-a albit instantaneu. În fotografie, un bărbat cu maxilar pătrat, umeri lați și ochi întunecați și adânci privea spre cameră. Era copia exactă a lui Iosif. Asemănarea era atât de brutală încât părea că însuși Iosif se îmbrăcase în costum și își făcuse fotografia. Nu am fost bogați toată viața, a explicat Elena cu vocea tremurândă. Am avut fiul nostru într-un spital de caritate în mijlocul unei confuzii, un incendiu în secția de maternitate, acum 30 de ani. Am simțit mereu că băiatul pe care l-am dus acasă avea ceva în neregulă. Am petrecut decenii răscolind arhive vechi și pista m-a adus la registrele moșiilor de aici. Și acum, văzând statura acestui băiat, bravura lui din reportaj, a fost confirmarea de care sufletul meu avea nevoie. În acel moment, ușa din spate a mașinii de lux s-a deschis. Un tânăr de aceeași vârstă cu Iosif a coborât. Purta haine de firmă, dar postura lui era nesigură. Fața ei era fină, buzele înguste și ochii mici și neliniștiți. Când s-a oprit lângă Elena, liniștea de pe verandă a devenit mortală. Tânărul era imaginea scuipată și scărpinată a doamnei Loredana. Același nas arogant, același fel nervos de a, și mișca mâinile, aceeași expresie de aroganță golă. Loredana s-a uitat la tânărul bogat, apoi la fotografia soțului Elenei și, în cele din urmă, la propria reflexie în geamul ferestrei. Lumea ei, construită pe minciuni și dispreț, a început să se prăbușească ca un castel de nisip lovit de valul mare. Aerul de pe veranda conacului părea să se fi transformat în plumb. Elena ținea registrele spitalului cu mâinile tremurânde, dar ochii ei, înainte umeziți, aveau acum fermitatea cuiva care a căutat adevărul timp de 3 decenii. Nu am venit aici bazându-mă doar pe asemănări, doamnă Loredana, a spus Elena, vocea ei răsunând cu o autoritate care a făcut ca liniștea zonelor aride să pară și mai profundă. Am răscolit arhivele acelui spital de caritate. Incendiul a distrus mult, dar nu a șters inconsecvențele din registrele de ieșire din acea noapte. Și acum, văzând fiul dumneavoastră, sau tânărul pe care l-am crescut alături de dumneavoastră, și văzând fotografia răposatului meu soț în imaginea acelui tânăr care mi-a salvat viața, nu mai am îndoieli. Cer un examen ADN, dar inima mea a dat deja verdictul. Trebuie să îl găsesc pe Iosif. El a trăit o viață care nu era a lui. A trecut prin privațiuni prin care n-ar fi trebuit să treacă niciodată. În timp ce fiul meu, ei bine, în timp ce acest tânăr a avut tot ce se poate cumpăra cu bani. Loredana a ascultat totul în tăcere, dar în interior, angrenajele minții ei lacome se învârteau cu o viteză frenetică. Șocul inițial de a și vedea adevăratul fiu biologic în fața ei a fost rapid sufocat de imaginea mașinii de lux parcate, de bijuteriile discrete, dar extrem de scumpe ale Elenei și de puterea care emana de la acea femeie. Deodată, povara lui Iosif, nenorocitul pe care tocmai l alungase, a devenit biletul ei de aur. Dacă Iosif era fiul unei milionare, el era proprietarul unei moșteniri, și dacă ea era mama care îl crescuse cu sacrificii, ar fi avut dreptul la o parte din acest ospăț. Cu o rapiditate demnă de o viperă care își le apădă pielea, Loredana și-a schimbat înfățișarea. Ura din ochi a lăsat locul unei măști de falsă melancolie și-a dus șorțul la față, prefăcându-se că șterge o lacrimă care nu a existat niciodată. Dumnezeule, ce încercare ne-a pus destinul, doamnă Elena, a început ea, vocea acum blândă și plină de o umilință prefăcută. Am simțit mereu că Iosif era special, știi? L-am crescut cu puținul pe care îl aveam, luând pâinea de la gura mea și a lui Anton pentru a-i da lui. Dar acum, ce nefericire! Doamna a ajuns într-un moment dificil. Săracul meu Iosif a fost atât de afectat de dificultățile moșei, încât a decis să facă o călătorie. A plecat și viziteze niște rude îndepărtate în sud, să caute noi oportunități. Nu este aici acum. Elena a simțit o strângere de inimă. Și când se întoarce, trebuie să vorbesc cu el, trebuie să mi cer iertare.
Trebuie să îl iau cu mine pentru ca el să aibă viața de rege care a fost mereu a lui de drept. Loredana a scos un suspin teatral. Nu ar trebui să întârzie, doamnă. Iosif este foarte atașat de mine, nu poate sta departe de pământul ăsta prea mult timp. Lăsați-mi numărul dumneavoastră, adresa dumneavoastră. De îndată ce va călca în această poartă, eu însămi vă voi suna. Ginmorțiși ca această întâlnire să aibă loc, pentru că ceea ce îmi doresc cel mai mult este binele băiatului meu. Elena, copleșită de actoria magistrală a ticăloasei, a scos o carte de vizită de aur și mătase din geantă și i-a înmânat-o cu mâini pline de speranță. Vă rog, doamnă Loredana, vă implor, nu-i ascundeți nimic. În timp ce cele două femei conversau, tânărul bogat pe care Elena îl numea fiu era în stare de șoc absolut. Privea pereții de chirpici, pământul bătătorit și fața transpirată și grosolană a doamnei Loredana, cu o scârbă pe care nu o putea ascunde. El, care fusese mereu mândru de spița sa, de numele sale impunătoare și de pielea sa care nu văzuse niciodată soarele, simțea cum lumea îi se prăbușea. Observând că Loredana încerca să se apropie de el, întinzând mâna să-i atingă brațul, el s-a retras ca și cum ar fi văzut o creatură dezgustătoare. Nu mă atingeți. A rostit el, vocea plină de venin și aroganță. Nu pot fi rodul acestui loc, al acestui gunoi. Uitați-vă la voi, uitați-vă la casa asta. El refuza să o privească pe Loredana în ochi, devindu și fața cu o repulsie viscerală. Pentru el, ideea de a avea sângele acelei țărănci curgând prin venele sale era o condamnare la moarte socială. Elena, observând criza fiului, a încercat să calmeze, dar el a intrat în mașină fără să mai spună un cuvânt, trântind ușa cu o violență care a ridicat praful. Elena și-a luat rămas bun de la Loredana cu un gest trist și s-a îndreptat spre vehicul. De îndată ce sedanul negru a dispărut la cotitura drumului, masca Loredanei a căzut. Ea a privit cartela din mână și un zâmbet diabolic i-a apărut pe buzele subțiri. Anton, Anton, vino imediat aici, căpușă!" a strigat ea în casă. Fiul, care stătea ascuns după perdea, ascultând fiecare cuvânt, a apărut cu ochii strălucind de lăcomie. Ai auzit, nu? Nefericitul ăla de Iosif. Târâtura aia e fiul unor oameni putred de bogați, a spus Loredana, ținând cartela ca pe o pepită de aur. Și fătălăul ăla care a plecat de aici cu scârbă de noi e fiul meu de sânge, dar asta nu contează acum. Ceea ce contează este că vom ieși din mizeria asta, Anton. Dar pentru asta trebuie să îl găsim pe Iosif, înainte să dispară în lume sau ca femeia aia să îl găsească prima. Trebuie să-l aducem înapoi aici, legat, dacă e nevoie. Anton și-a scărpinat capul, procesând încă schimbarea destinului. Dar, mamă, i-ai aruncat farfuria pe jos, l-ai făcut în toate felurile. Cum o să se întoarcă? Loredana l-a lovit pe umăr. Nu mai fi prost. Iosif are inima moale. E un tont, mânat de recunoștință. Îi spunem că sunt pe moarte, că tatălui i-a apărut în vis. Orice minciună e bună. Iosif trebuie să fie prizonierul nostru de lux. În sfârșit, nefolositorul ăla va servi la ceva în viață. El va fi mina noastră de aur. Du-te repede, ia motocicleta, întreabă în sat, la autogară, peste tot. Nu putem lăsa banii ăștia să ne scape printre degete. Soarele din Valea Sufletelor nu avea milă de nimeni, iar pentru mine părea să cântărească dublu. Eram acolo, în curtea magazinului domnului Valeriu, cu cămașa de pânză groasă lipită de corp de sudoare și un strat fin și alb de praf de ciment, acoperindu-mi brațele și fața, ca și cum aș fi fost o fantomă modelată de pământ. Fiecare sac de 50 kg pe care îl aruncam pe umeri îmi făcea oasele să trosnească. Un sunet sec care se pierdea în zgomotul mașinilor care treceau pe stradă. Cărasem deja 30 de saci în bena unui camion și efortul îmi făcea vederea să danseze puțin sub arșița amiezii. Când ultimul sac a fost livrat, m-am târât până la o bancă de lemn scorojit, în umbra unui acoperiș rupt, și m-am așezat, lăsându-mi capul să atârne între genunchi. Mâinile mele, umflate și murdare, tremurau ușor. Respiram adânc, simțind mirosul acru al prafului și al asfaltului fierbinte, gândindu-mă că, în ciuda întregii acele epuizări, oboseala aceea era cinstită. Nu erau acolo strigătele doamnei Loredana, nici bagiocura lui Anton. Eram doar eu și forța mea. Atunci, sunetul unui motor silențios și rafinat s-a oprit chiar în fața magazinului. Nici nu mi-am ridicat capul imediat, obișnuit să fiu invizibil pentru cei care ajungeau în mașinile alea frumoase,
Am auzit sunetul unei portiere închizându-se și bătutul ușor de tocuri pe pământul bătătorit. Deodată, o umbră s-a proiectat peste mine, tăind soarele care mi dogorea picioarele. Iosif, ești tu? O voce dulce, ca o adiere proaspătă în mijlocul deșertului, mi-a strigat numele. Am ridicat capul încet, ștergându-mi sudoarea de pe ochi cu dosul mâinii, și pentru un moment am crezut că căldura mă făcea să văd lucruri. Era ea, Rozina. Era îmbrăcată într-o rochie deschisă la culoare, cu părul prins cu o delicatețe pe care o vedeam doar în reviste și cu un zâmbet care părea să lumineze acea curte cenușie de materiale de construcții. M-am ridicat dintr-o săritură, simțind greutatea murdăriei mele în fața acelei frumuseți. Doamnă Rozina, ce faceți prin părțile astea? Am întrebat, vocea ieșind cam răgușită. Ea a făcut un pas înainte, ochii strălucind de o bucurie autentică. Te-am căutat peste tot, Iosif. După acea noapte din râpă, când ai dispărut în mijlocul confuziei, nu am putut să mă odihnesc până nu te-am găsit. Am venit pentru că mi-ai salvat viața, mie și tatălui meu, a spus ea, apropiindu-se și mai mult. Eu, într-un gest instinctiv de bucurie, am început să-mi întind mâna să o salut, dar pe la jumătatea drumului realitatea m-a lovit ca un pumn. M-am uitat la mâna mea. Era neagră de vaselină, albă de ciment și cu unghiile marcate de munca brută. M-am retras imediat, ascunzându-mi mâinile la spate, simțind cum îmi ardeau urechile de rușine. Scuzați-mă, doamnă, sunt tot murdar. Nu pot nici măcar să vă ating în starea asta, am murmurat, plecându-mi ochii. Dar Rozina nu era ca oamenii de la Steaua Sudului. Fără să ezite o secundă, a făcut încă un pas, mi-a căutat mâna ascunsă și a strâns-o cu fermitate între mâinile ei mici și moi. Nu mai vorbi prostii, Iosif. Murdăria asta e semnul unui om care nu se teme să lupte. E o onoare să strâng mâna celui care m-a scos din acel infern, a spus ea, privindu-mă adânc în ochi. Acea atingere nu știu să explic. Părea că oboseala îmi ieșea din corp pentru o clipă. Ea mi-a strâns mâna murdară, fără să îi pese de rochia scumpă, sau de ce ar fi putut gândi alții pe stradă. Ești bine? De ce ai dispărut așa în cealaltă noapte? Tatăl meu aproape a înnebunit căutându-te, a întrebat ea cu o îngrijorare care mi-a pus un nod în gât. Sunt bine, doamnă. Trebuia doar să-mi urmez drumul. Munca aici e grea, dar e ceea ce știu să fac, am răspuns, încercând să-mi recapat puțină demnitate. Ea a zâmbit și a dat din cap. Să știi că tatăl meu, colonelul Teodor, nu vorbește despre altceva. Spune că dumneavoastră sunteți cel mai integru om pe care l-a cunoscut vreodată. Și el nu acceptă un nu ca răspuns. Vrem să vă oferim o cină mâine seară la noi acasă. O modalitate de a vă mulțumi formal pentru că ne-ați redat viața. Am deschis ochii mari, simțind un gol în stomac. O cină la casa colonelului? Nu, doamnă Rozina. Vă mulțumesc foarte mult, dar nu e nevoie de nimic din toate astea. Ceea ce am făcut a fost din obligație creștină. Am încercat să refuz, simțind greutatea umilinței mele, trăgându-mă înapoi. Dar fata era încăpățânată și a încrucișat brațele și a făcut un moț care amestecă autoritate și afecțiune. Iosif, dacă nu vii, tatăl meu va veni aici să te ia de ureche. Este doar o cină în familie pentru a celebra viața. Te rog, fă-ne acest hatâr. Mâine la ora 8 eu însă voi veni să te iau de aici, de la ușa magazinului, dacă nu apari acolo. A insistat atât de mult și într-un mod atât de dulce încât nu am putut spune nu. Am acceptat în cele din urmă cu inima, bătând ca o pasăre speriată. Ea și-a luat rămas bun cu un gest, a intrat în mașină și a dispărut în praful drumului. De îndată ce mașina a dispărut, bucuria de a o vedea a lăsat loc unei angoase teribile. M-am uitat la corpul meu, la hainele mele de pânză groasă de lucru rupte și pătate, la bocancii mei vechi cu talpa dezlipită. Doamne sfinte! Am gândit cu voce tare, simțind o sudoare rece. Cum o să intru eu într-o casă de lux? Să stau la o masă elegantă, dacă nu am nicio cămașă curată, care să nu fie cârpită. Panica a început să mă cuprindă. Aveam invitația unei prințese, dar pielea și zdrențele unui animal de povară. Unde să găsesc eu haine de om ca să nu mă fac de rușine în fața acelei fete și a colonelului? Soarele din Valea Sufletelor părea un călău pe ceafa mea în timp ce mergeam spre second-hand-ul doamnei Viorica, un magazin mic și înghesuit care mirosea a naftalină și a vise uitate. În buzunar, strângeam cu putere puținele bancnote mototolite pe care domnul Valeriu mi le plătise pentru sudoarea săptămânii. Era puțin, foarte puțin pentru cine voia să se prezinte cu demnitate în fața unui colonel
și mai ales în fața Rozinei. Dar era tot ce aveam între foame și rușine. Am intrat în magazin, simțind greutatea stării mele. Eram o pată de cenușă și sudoare în acel mediu de haine colorate și întinse. Doamna Viorica, o doamnă cu ochelari groși atârnați de un lănțișor, m-a privit de sus în jos cu o înfățișare care tindea spre neîncredere, până când mi-am scos pălăria în semn de respect. Doamnă Viorica, am nevoie de o cămașă, una care să fie întreagă. Vă rog, am spus, vocea aproape dispărând. Ea a început să scotocească umerașele de sirmă, bombănind despre prețuri, dar deodată s-a oprit. M-a privit fix și a așezat ochelarii și a făcut un pas înapoi. Stai puțin, nu ești tu băiatul de la televizor? Erol care l-a scos pe colonelul Teodor din fiare. A întrebat ea, vocea urcând în ton. M-am simțit jenat, dorind ca pământul să mă înghită. Atmosfera din magazin s-a schimbat imediat. Doamna Viorica a zâmbit larg, un zâmbet care i-a luminat fața plină de riduri. Păi nu mai spune nimic. Un om cu tăria ta nu poate umbla zdrențăros. Ea s-a scufundat în spatele magazinului și s-a întors cu o cămașă albă de tricot, folosită, dar foarte bine conservată, și o pereche de pantaloni de sarjă închisă la culoare. Ia-o pe asta, Iosif, pentru că ești tu, o voi da la un preț care se potrivește cu pumnul ăsta de bancnote și îți mai rămâne și de săpun. Aproape că nu-mi venea să cred. Cu ajutorul ei, am reușit să găsesc o haină decentă, cum spunem noi în zonele aride, ceva care să mi dea înfățișarea unui om și nu a unui animal de povară. Am ieșit din magazin cu pachetul sub braț, simțind o picătură de speranță pe care nu o mai simțisem de ani de zile. Dar bucuria a durat cât un fulger. Dincolo de stradă, zgomotul unei motociclete pe care o cunoșteam foarte bine a tăiat liniștea după amiezii. Anton a frânat brusc, praful ridicându-se și murdărindu-mi pantofii vechi. Înainte să apuc să reacționez, a sărit de pe motocicletă și a alergat spre mine. Ceea ce a urmat m-a lăsat paralizat. Anton, omul care nu-mi dăduse niciodată o strângere de mână fără scârbă, m-a cuprins într-o îmbrățișare strânsă, bătându-mă pe spate, ca și cum am fi fost cei mai buni prieteni din lume. Am rămas înțepenit, cu brațele lipite de corp, simțind mirosul acelei briliantine ieftine pe care o folosea. Când m-a eliberat, afișa un zâmbet larg, de la o ureche la alta, o strălucire în ochi pe care nu o mai văzusem niciodată. Iosif, fratele meu iubit, ce bine că te-am găsit, a exclamat el, vocea debordând o falsitate care mi întorcea stomacul pe dos. M-am dat un pas înapoi, strângând pachetul cu haine la piept. Ce e asta, Anton? Ce farsă e asta? Am întrebat, neîncrederea curgându-mi prin vene ca veninul. Anton a făcut o față de jignit, ca și cum l-aș fi pălmuit. Cum adică, Iosif? Ce întrebare e asta? Nu pot să mă bucur să mi văd propriul frate după tot ce am trecut, a răspuns el, încercând să pună o notă de amărăciune în voce. Am dat din cap, fără să cad în acea vorbărie moale. Nu te-ai bucurat niciodată să mă vezi, Anton. De fapt, tu și doamna Loredana făceați petrecere de fiecare dată când plecam. Ne-am văzut de curând și m-ai privit ca pe gunoi. Ce se întâmplă cu adevărat? El a oftat, privindu-și și propriile picioare, prefăcând o contriție care nu se potrivea cu caracterul lui. Iosif, casa e o tăcere de moarte fără tine. După ce ai închis poarta aia și ai dispărut în lume, lucrurile s-au schimbat. Eu și mama ne-am oprit să ne gândim. Am realizat cât de mult ne lipsești în acel mediu, cât de mult erai stâlpul acelei moșii. A spus el, încercând să mă prindă de umăr, dar m-am ferit. Lipsă? Voi ați simțit lipsa cuiva care să curețe cotețul de porci și să care sagi de furaje, fără să se plângă. Doar dacă a fost asta. Am replicat, simțind furia a 30 de ani de umilință vrând să explodeze. Anton a ignorat revolta mea și a continuat, acum cu ochii înroșindu-se de un plâns regizat. Hai, Iosif, întoarce-te acasă. Patul tău e încă acolo. Camera ta te așteaptă exact așa cum ai lăsat-o. Mama, Iosif, doamna Loredana s-a schimbat radical. S-a îmbolnăvit de tristețe după ce ai plecat. Ea poate părea dură la exterior, să aibă acel fel de țărancă uscată, dar în adâncul sufletului te iubește foarte mult și nu mai suportă de regret. L-am privit și am simțit o dorință imensă de a râde și de a plânge în același timp. Ideea că doamna Loredana se îmbolnăvise de dragoste pentru mine era la fel de absurdă ca și cum ar fi plouat cu bricege. Știam că era ceva în spatele acelei șenete, o umbră de interes pe care el nu mi-o arăta. Nu știu, Anton, mi-am găsit deja un loc de muncă în oraș. Domnul Valeriu contează pe mine și dumneavoastră
însă și-ați spus în ziua în care am plecat că eram o povară, o pacoste în viața voastră. Cum se schimbă lucrurile așa de la o zi la alta? Am spus, dar inima mea, acel trădător, a șovăit pentru o secundă gândindu-mă la cuvântul acasă. Anton, simțind îndoiala mea, a întărit lovitura sub centură. Ea e rău, Iosif. Doctorul a spus că e de la inimă. Te cheamă noaptea. O vei lăsa să moară fără iertarea ta? Am rămas acolo în mijlocul străzii, între hainele noi pentru cină cu Rozina și chemarea mincinoasă a unei familii care nu mă dorise niciodată, simțind că eram vânat de o capcană pe care încă nu o puteam zări. Drumul înapoi către Moșia Steaua Sudului părea mai lung decât cel de la plecare. Fiecare curbă a drumului îi aducea lui Iosif un nod în piept, un amestec de teamă și acel simț al datoriei, pe care doar cine a fost crescut sub biciul vinovăției îl cunoaște. Mergeam ținând strâns pachetul cu hainele mele noi, simțind cum praful drumului se așeza peste speranța mea când am zărit poarta veche. Lemnul acela scârțind în vânt părea să mă avertizeze să mă întorc, dar imaginea doamnei Loredana pe un pat de moarte, așa cum descrisese Anton, vorbea mai tare decât instinctul meu de protecție. Nu sunt un om care să poarte pică atunci când moartea bate la ușa altcuiva. De îndată ce am călcat pe bătătura din fața casei, ușa sediului s-a deschis cu un zgomot. Doamna Loredana a apărut în vârful scărilor. Mă așteptam să văd o femeie palidă, istovită, dar ea stătea în picioare cu șorțul curat și fața rumenă de soare. De îndată ce ochii ei m-au zărit, o transformare înspăimântătoare s-a produs și a deschis brațele, ochii umplându-i se de o apă care părea să izvorască la comandă, și a strigat cu o voce care a răsunat prin tot grajdul. Slavă Domnului! Fiul meu s-a întors. Iosif al meu este înapoi în brațele mamei sale. Acele cuvinte au sunat ca un clopot crăpat în urechile mele. Fiule, brațele mamei. M-am oprit în mijlocul bătăturii, corpul încordat ca o coardă de vioară pe punctul de a se rupe. Ea a coborât treptele, împiedicându-se de propriile picioare și m-a cuprins într-o îmbrățișare. Mirosul ei era la fel, miros de tutun și de săpun de cocos, dar căldura acelui gest era falsă, rece ca burta unui șarpe. Ea mă strângea și spunea printre suspine regizate: Ce dor, fiule, ce gol ai lăsat în casa asta. Credeam că voi muri fără să simt mirosul măcar odată. Am îndepărtat-o cu grijă, ținând-o de umeri pentru a o privi bine în adâncul acelor ochi mici. Mă scuzați, doamnă Loredana, dar nu înțeleg. Anton mi-a spus că erați pe ducă, căzută în pat, dar vă privesc și nu văd nicio boală. Aveți fața curată, vocea fermă. Ce se întâmplă aici? Întrebarea a căzut ca o piatră într-un puț adânc. Loredana a clipit confuză, masca de durere alunecând pentru o secundă. Bolnavă? Eu? A întrebat, vocea revenind la tonul aspru de totdeauna din pură neglijență. Anton, care venea imediat în spate, a realizat groapa în care mama sa cădea și a sărit în față ca o pisică. Da, mamă, bolnavă. Ai uitat ce a spus doctorul? A spus el, aruncându-i o privire de avertizare care era aproape un strigăt tăcut. I-am spus lui Iosif: Mamă, că te-ai îmbolnăvit de tristețe imediat după ce a închis poarta aia. Inima doamnei nu a suportat regretul. Loredana, maestră în arta înșelăciunii, a prins mesajul în aer și a dus mâna la piept, s-a clătinat înapoi și a scos o tuse forțată, care s-a încheiat cu un suspin de agonie. E adevărat, Iosif, încercăm să fim puternici în fața celorlalți, dar în interior sunt o ruină. Zilele astea m-am consultat și veștile nu au fost deloc bune. Cred că poate nu mai am prea mult timp aici pe pământ, a spus ea, plecând capul cu o falsă modestie care ar fi făcut un sfânt să se îndoiască. Am simțit o înțepătură de milă, chiar dacă știam veninul pe care acea femeie îl păstra. Păi nu mai vorbi prostii, mamă. Să vorbește moartea așa atrage răul. Dacă sunteți rău, trebuie să căutăm o soluție. Un doctor în capitală, un tratament adevărat, am sugerat gândindu-mă deja cum ar putea ajuta banii de la noul meu loc de muncă. Dar ea a clătinat din cap, prinzându-mi mâna cu degetele reci. Nu, Iosif, niciun medicament nu vindecă lipsa ta. Dacă rămâi aici, dacă te întorci la locul tău în moșia asta, simt că sănătatea mea se va îmbunătăți foarte mult. Tu ești medicamentul de care am nevoie. Am respirat adânc, privind casa care fusese închisoarea mea timp de 30 de ani. Nu știu, doamnă Loredana. Mi-am găsit deja un loc de muncă în oraș. Domnul Valeriu contează pe mine și dumneavoastră însă ți-ați spus în ziua în care am plecat că eram o povară, o pacoste în viața voastră. Cum se schimbă lucrurile așa de la o zi la alta? Ea a făcut un gest de dispreț în aer, ca și cum ar fi alungat o muscă.
Toate astea sunt tape trecute, asta era boala care vorbea prin mine, amărăciunea unei bătrâne obosite. Nu am gândit niciodată asta cu adevărat. Știi că mereu ți-am dat tot ce-i mai bun. Anton s-a apropiat, punându-mi brațul pe umeri într-un fel pe care nu-l mai făcuse niciodată. Termină cu asta, Iosif. Suntem familie, sânge din același sânge. Lasă orgoliul și întoarce-te unde e locul tău. Vom avea grijă de mama noastră împreună. Presiunea lor era ca un asediu. M-am simțit încolțit de presupusa lor bunătate. Bine, am spus în cele din urmă, simțind o greutate enormă coborând asupra mea. Dar nu pot să mă întorc acum. Am un angajament mâine seară, o cină importantă și trebuie să vorbesc cu proprietarul magazinului că va trebui să plec de la serviciu. Nu pot să mă întorc decât peste 2 zile. Fața Loredanei s-a încordat. 2 zile, doar atât. Frica că Elena mă va găsi prima strălucea în ochii ei ca un cărbune în întuneric. A încercat să argumenteze, dar am fost ferm. Aveam nevoie de acel timp. De îndată ce mi-am luat rămas bun și am început să merg înapoi spre drum, am auzit liniștea verandei spartă doar de sunetul pașilor mei. Nici nu știau ei că eu încă mă îndoiam de fiecare virgulă din acea șenetă. Loredana a așteptat să mă îndepărtez și, în momentul în care a fost sigură că ea credea că nu mai aud, vocea ei s-a schimbat complet. Anton, a șuierat ea, vocea plină de autoritate și grabă. Du-te după el. Nu-l scăpa din ochi pe tontul ăla niciun minut. Dacă femeia aia, Elena, ajunge la el înainte îl închidem aici, pierde mina noastră de aur. Nu-l lăsa să vorbească cu nimeni la cina aia. Du-te repede, înainte să pierdem șansa de a ne îmbogăți pe spinarea acestui argat. Praful încă se așeza în fața magazinului de materiale de construcție al domnului Valeriu, când sedanul negru al Elenei s-a oprit ușor. Strălucirea mașinii contrasta cu griul cimentului și maroul pământului bătătorit. Elena a coborât cu inima bătând în gât, ținând fotografia care era singura ei busolă în acele zone aride ale nedreptății. A intrat în magazin și mirosul de var și fier a lovit-o, dar ochii ei căutau doar o persoană. Domnul Valeriu, care curăța teșgheaua cu o cârpă murdară, a privit-o pe acea femeie elegantă cu surprindere. Poftim, doamnă, cu ce vă pot ajuta? A întrebat el, aranjindu și șapca. Îl caut pe băiatul care lucrează aici, pe Iosif, erol care a salvat acea familie de la râpă și a apărut în ziar, a spus Elena, vocea tremurând de speranță. Valeriu a oftat și a arătat spre curtea goală din spate. Ah, doamnă, Iosif a plecat acum mai puțin de 10 minute. A venit și a luat lucrurile și a spus că trebuie să meargă la un angajament foarte important. E păcat, aproape că v-ați intersectat cu el la ușă. Elena a simțit un gol în stomac, ca și cum destinul se juca de a-vați ascunselea cu sufletul ei. El era un bun angajat, a întrebat ea, dorind să culeagă orice firimitură despre fiul ei. Valeriu a zâmbit cu mândrie. Cel mai bun pe care l-am avut vreodată. Om de vlagă, cinstit, muncitor care nu se teme de soare și de greutate. A cerut să plece pentru că a spus că familia avea nevoie de el, dar simt că acel băiat s-a născut să zboare mai sus. Elena a mulțumit, cu ochii umeziți, și s-a întors la mașină. Tristețea de a fi ajuns atât de aproape și de a fi încă atât de departe o consumă, în timp ce motorul huruia spre nicăieri. Între timp, într-o parte mai nobilă a regiunii, eu, Iosif, stăteam în fața oglinzii unei băi publice, încercând să mă recunosc. Cămașa albă pe care o cumpărasem de la doamna Viorica era bine călcată, dar părea strâmtă pe umerii mei, nu din cauza mărimii, ci pentru că nu eram obișnuit cu lejeritatea acelei pânze. Brațele mele, obișnuite cu pânza groasă de lucru și cu munca brută, păreau ciudate. Mă simțeam ca un animal sălbatic încercând să se deghizeze în om de oraș. Știam că aceea nu era o haină de lux, dar pentru mine era ca și cum mă îmbrăcam pentru propria mea nuntă sau pentru o întâlnire cu justiția divină. Am mers până la intrarea conacului colonelului Teodor, simțind sudoarea rece și roindu-mi pe spate. Poarta imensă s-a deschis și grădina părea o bucată de paradis, cu lumini care străluceau ca stele căzute pe iarbă. Când am ajuns la ușa principală, Rozina era deja acolo. Purta o rochie care părea făcută din nori și, văzându-mă, a zâmbit într-un fel care mi-a făcut picioarele să slăbească. Iosif, ai ajuns?" a exclamă ea, venind spre mine. Oh, dar ești elegant. Pari altă persoană." Am simțit că mi-arde fața, timiditatea blocându-mi limba. Bună seara, doamnă Rozina. Iertați-mă dacă nu sunt conform. Nu știam exact ce să port pentru un loc atât de frumos. Am bâlbâit,
ținând pălăria cu ambele mâini. Ea a râs. Un sunet dulce care mi-a calmat nervii. Iosif, nu vorbi prostii. Orice ai purta ți-ar sta bine, pentru că ceea ce contează este cine ești. Vino, intră. Am fost condus într-o sală imensă unde colonelul Teodor m-a primit cu o îmbrățișare puternică, strânsă. O îmbrățișare a cuiva căruia i-a fost redată propria viață. Iosif, eroul meu, dacă nu era curajul tău, eu și fata mea nu am fi fost aici astăzi. Intră, casa este a ta, a spus el cu ochii umeziți de recunoștință pură. Masa de cină era un spectacol în sine, față de masă de dantelă, pahare de cristal și o infinitate de tacâmuri care m-au amețit. Ne-am așezat să mâncăm și am privit acea farfurie decorată ca o operă de artă. Am luat furculița și cuțitul, dar mâinile mele, groase de la lucrul cu sirma și sapa, păreau stângace. Am încercat să tai o bucată de carne, dar furculița părea să mi scape și cuțitul nu avea greutatea satârului meu de încredere. Mă uitam în jur, văzând naturalețea cu care ei mâncau, și rușinea a început să mi urce pe gât. Totul e bine, Iosif. Nu ți-a plăcut mâncarea? A întrebat Rozina, observând că stăteam nemișcat, privind farfuria. Am respirat adânc și am decis să fiu sincer, pentru că minciuna nu făcuse niciodată parte din munca mea. Doamnă Rozina, domnule colonel, iertați-mă pentru stângăcie. E că nu am mai mâncat niciodată așa, cu atâtea ustensile pe masă. La noi acasă, ori se mănâncă cu mâinile, ori cu lingura. Aș vrea să știu, nu s-ar găsi o lingură pe aici. Liniștea din sală a durat doar o secundă, înainte ca colonelul Teodor să schițeze un zâmbet larg și sincer. Dar desigur, fiul meu, la ce mă gândeam? Aduceți o lingură pentru Iosif chiar acum, a ordonat el angajatului, râzând cu poftă. Nu mă înțelegeți greșit, am continuat. E că nu am obiceiul să mănânc cu furculița și cuțitul. Pare că mâncarea nu și ajunge gustul. Rozina m-a privit cu o admirație care m-a făcut să mă simt jenat. Iosif, simplitatea ta e cel mai frumos lucru pe care l-am văzut vreodată în casa asta. Mănâncă așa cum te simți bine. Casa e a ta. Cu lingura în mână, am reușit în sfârșit să savurez cina și conversația a curs ca un paru limpede. Am vorbit despre pământ, despre ploaia care întârzia să vină și despre viața în zonele aride. Ei au fost încântați de felul meu de a vorbi, de poveștile mele de depășire și eu, pentru un moment, am uitat că eram argatul respins de la steaua sudului. Când cina s-a terminat și luna era deja sus pe cer, m-am pregătit să plec. Colonelul mi-a mulțumit din nou și a intrat, lăsând-o pe Rozina să mă însoțească până la ieșire. Parfumul florilor din grădină era puternic, dar mirosul ei era mai bun. Iosif, nu voiam să pleci acum, a spus ea, ținându-mă de mână pentru o clipă. Aș vrea să te văd din nou. Ne putem întâlni? Am privit-o, nevenindu-mi să cred ce auzeam. Doamnă Rozina, de ce o fată bogată și frumoasă ca dumneavoastră ar vrea să vadă un argat murdar ca mine? Dumneavoastră și tatăl dumneavoastră mi-ați mulțumit deja cu acest ospăț. Nu mai aveți nicio obligație față de mine doar pentru că v-am scos din mașina aia în flăcări. Ea a clătinat din cap, ochii strălucind în întuneric. Nu e obligație, Iosif, e dorință. Vreau să te văd pentru că ai riscat totul pentru noi și pentru că ești diferit de toți bărbații pe care i-am cunoscut. Am zâmbit, simțind o căldură în piept pe care nici arșița din zonele aride nu o explica. Păi dacă, doamnă, chiar vreți, voi fi acolo la moșia Steaua Sudului, la casa doamnei Loredana. Acolo locuiesc. Ea a zâmbit înapoi și a spus cu fermitate: păi voi apărea acolo, poți să aștepți. Am plecat de acolo, umblând pe nori, fără să știu că întoarcerea mea acasă va fi începutul unei confruntări care va schimba istoria tuturor. Dâra de praf pe care motocicleta lui Anton o ridica pe drum era reflexia grabei și a invidiei care îi fierbeau în piept. Văzuse totul, ascuns în spatele unui copac, strâmb lângă conacul colonelului Teodor. Observase despărțirea lui Iosif și Rozina, strălucirea din ochii acelei fete bogate, felul în care ținea mâna bătătorită a zdrențarosului de Iosif. Toate astea erau o insultă pentru Anton. A accelerat motorul, angrenajele minții sale lucrând la fel de repede ca roțile motocicletei. Trebuia să și anunțe mama. Fata aia, prințesa aia a agribiznesului, era un pericol real. Dacă s-ar fi apropiat prea mult, dacă i-ar fi deschis ochii lui Iosif, înainte ca ei să poată pune mâna pe moștenire, tot planul s-ar fi transformat în fum. Anton a invadat bucătăria moșiei Steaua Sudului ca un uragan.
Mamă, fata aia, fiica colonelului, e îndrăgostită de Iosif, a rostit el, trăgându și sufletul. Doamna Loredana, care număra puținii bani rămași într-un sertar, s-a oprit pe loc. Ochii ei mici și rece au strălucit cu o răutate reînnoită. Fata aia e o problemă, Anton. Oamenii bogați au un simț al oportunității și ea nu va vrea să împartă aurul cu noi. Dacă Iosif descoperă că e fiu de milionar de la buzele ei, nu se va mai uita niciodată la noi. A șuierat bătrâna, bătând cu pumnul în masă, dar lasă să ajungă. Vom pune în scenă cel mai frumos teatru pe care l-au văzut zonele astea aride vreodată. A doua zi, soarele abia începuse să încălzească acoperișul de lut. Când eu, Iosif, am ajuns la vecea mea casă, fiecare pas pe care îl făceam în curte era o luptă împotriva propriului meu instinct, care mi striga să fug. Dar amintirea presupusei boli a doamnei Loredana mă împingea înainte. De îndată ce am călcat pe verandă, ușa s-a deschis. Loredana și Anton au ieșit în același timp, cu fețele transformate. Nu erau strigăte, nu erau ordine, erau doar un zâmbet forțat și brațe deschise. Fiul meu, ce bucurie să te văd din nou trecând poarta asta, a exclamat Loredana, venind să mă îmbrățișeze cu o tandrețe care mi dădea fiorii. Eu însă am făcut un pas înapoi, refuzând îmbrățișarea. Mi-am încrucișat brațele și am privit-o pe bătrână de sus în jos cu ochii îngustați. Fiul meu de când, doamnă Loredana? Și unde e boala despre care Anton a spus că vă ucidea? Aveți fața mai rumenă decât un măr din piață și vocea mai fermă decât a mea. Am rostit fără să mă las dus de scenetă. Anton a înghițit în sec, dar Loredana, rapidă ca o vulpe, și-a dus mâna la piept și a forțat o tuse. Ah, Iosif, bucuria de a te vedea mi-a dat o suflare de viață. Am băut niște ceaiuri puternice, dar doctorul a spus că inima mea este pe mucie de cuțit. E o ameliorare trecătoare, a divagat ea, arătând spre interiorul casei. Casa chiar pare că are mai multă lumină cu tine aici, Iosif. Fii binevenit înapoi la locul tău, a adăugat Anton, încercând să rupă atmosfera tensionată. Am intrat, dar nu am lăsat garda jos. Inima îmi spunea că era ceva în neregulă. Ne-am așezat la masă pentru cafea, mirosul de cafea proaspătă și pâine de mălai umplea aerul, ceva ce înainte era un lux rezervat doar lui Anton. În timp ce îmi duceam cana la gură, liniștea a fost tăiată de sunetul insistent al telefonului mobil al doamnei Loredana, care era pe masa de lemn. Am aruncat o privire rapidă la ecran și am văzut numele, doamna Elena. Auzisem deja acest nume la magazinul din sat. Era proprietara celor mai mari pământuri din regiune. Mamă, te sună o anume Elena, am spus, întinzând mâna spre aparat. Vrei să răspund pentru dumneavoastră? Ceea ce a urmat a fost un șoc. Doamna Loredana, care bea o gură de cafea, s-a înnecat și a scuipat tot lichidul înapoi în ceașcă și pe fața de masă. Fața i s-a albit, apoi s-a înroșit într-un mod înspăimântător. M-a pălmuit peste mână, smulgându-mi telefonul de parcă aș fi ținut un cărbune încins. Nu îndrăzni să te atingi de asta, Iosif, a strigat ea, masca de blândețe căzând pentru o secundă, înainte de a se recompune cu un zâmbet nervos. Asta trebuie să fie o greșeală, o datorie, oameni care vor să vândă ceva. Rezolv eu asta. M-am ridicat încet de pe scaun, privind pe amândoi, datorie de la o doamnă pe nume Elena, o femeie de anvergura aia care vă sună pe telefonul personal. Ce mi-ascundeți, doamnă Loredana? S-a ridicat în grabă, aranjându și șorțul. Nimic, fiule, e că nervii mei sunt la limită cu boala asta. Orice zgomot mă sperie. Voi răspunde acolo, în spate, să văd dacă încetează să mă mai bată la cap. A ieșit aproape fugind în curte. Acolo, ascunsă în spatele rezervorului de spălare a hainelor, a răspuns cu vocea tremurândă. Era Elena, întrebând dacă Iosif se întorsese. Loredana a mințit cu aceeași ușurință cu care respira. Încă nu, doamna Elena. Săracul trebuie să fie pierdut prin lumea asta, dar simt că va ajunge. De îndată ce va apărea, vă anunț. Jur pe salvarea mea. Când Loredana s-a întors în bucătărie, avea deja strategia montată. S-a așezat lângă mine, prinzându-mi mâna cu degetele ei reci. Iosif, știi că, în ciuda felului meu aspru, eu am fost mereu singura persoană care ți-a vrut cu adevărat binele. Nu știi? Eu sunt mama ta. Te-am crescut cu sudoarea mea, a spus ea, forțând o privire de amărăciune. Am privit-o fix, simțind un gust amar. Păi da, doamnă Loredana, aflu asta acum,
pentru că până ieri ceea ce auzeam era cu totul altceva. Am răspuns, eliberându-i mâna din a ei. Atmosfera a devenit insuportabilă. Se face târziu. Voi merge la câmp să muncesc, că asta știu să fac. Am anunțat, ridicându-mă de la masă. Și dumneavoastră aveți grijă că nu voi sta aici să mă joc de aprostul mult timp. Anton, care stătuse tăcut, observând totul, a spus rapid, du-te tu înainte, Iosif. Eu vin imediat după, doar să termin să aranjez niște lucruri aici. De îndată ce am ieșit și am prins distanță înspre pășune, bucătăria a redevenit un cuib de șerpi. Trebuie să câștigăm timp, Anton. Animalul ăsta sălbatic e suspicios. Trebuie să-l facem pe tontul ăsta să ne iubească, să ne fie recunoscător înainte să apară adevărul. Dacă e de partea noastră, ne va da viața de lux pe care o merităm ca recompensă pentru că am avut grijă de el, a planificat Loredana. Aproximativ o oră mai târziu, s-a auzit sunetul unei mașini apropiindu-se. Anton a alergat la fereastră. Mamă, e ea, fata aia, Rozina, ajunge aici la poartă. Doamna Loredana și-a șters mâinile cu furie, ochii injectați de o determinare malefică. Lasă pe mine, Anton. O voi alunga pe intrusa asta chiar acum. Dacă cineva va exploata prostul de Iosif, vom fi noi. Nimeni nu mi ia premiul ăsta din mână. A mers spre veranda, gata și verse tot veninul împotriva singurei persoane care aducea o dragoste sinceră în viața lui Iosif. Soarele amiezii părea să îi fiarbă sângele doamnei Loredana, în timp ce privea praful ridicându-se pe drum. Când mașina Rozinei s-a oprit în fața porții, bătrâna nici măcar nu a așteptat ca fata să coboare pentru a începe și verse veninul. Și-a șters mâinile murdare de șorț cu un gest brusc și a mers până la marginea verandei, cu ochii îngustați ca ai unei vipere gata de atac. Rozina a coborât din vehicul cu ușurința, cuiva care aduce pace, dar a fost întâmpinată de un zid de aroganță. Poftim. Ce a venit o fată de soiul ăsta să facă, pierzând timpul pe pământul ăsta bătătorit, a rostit Loredana, vocea încărcată de un dispreț, care ar fi făcut pe oricine să se retragă. Rozina, însă, și-a păstrat zâmbetul dulce, deși puțin stânjenit. Bună ziua, doamnă Loredana. Am venit să-l văd pe Iosif. Am stabilit să vorbim astăzi, a explicat fata cu o educație impecabilă, ignorând grosolănia femei. Loredana a râs sec, fără un strop de bucurie. Ți stabilit? Păi v-ați pierdut călătoria. Iosif nu este și nu are oră de întoarcere. Acum a început să fie rătăcitor. Pleacă aiurea fără să dea socoteală. Și eu nu sunt bona unui holtei. Puteți să vă întoarceți că aici veți găsi doar praf și timp pierdut. Rozina s-a simțit jignită de cuvinte, dar hotărârea ei era mai mare. Nu e nicio problemă, doamnă. Voi aștepta. Am toată ziua și subiectul este important. Voi sta acolo în mașină să nu deranjez, a răspuns Rozina, menținând postura cuiva, care nu se lasă afectat de oameni amărâți. S-a întors cu eleganță și a revenit la mașină, închizându-se în aerul condiționat în timp ce Loredana pufăia pe verandă, simțind că acea fată de oraș era o piatră în pantoful ei care nu va fi ușor de îndepărtat. Loredana a intrat în casă furioasă, dar înainte să poată concepe un plan pentru a o alunga pe Rozina de acolo, zgomotul unui alt motor a făcut-o să înghețe. Era sedanul negru al doamnei Elena. Panica i-a urcat în gât bătrânei ca un gust amar. Doamne, cercul se strânge, a șuierat ea către pereți. Rozina, curioasă să vadă o mașină atât de impunătoare, ajungând la acea moșie umilă, a coborât din vehicul și a rămas să observe de departe. Recunoscând figura doamnei Elena, femeia despre care toți din regiune știau că era proprietara unui imperiu de pământuri, inima Rozinei a accelerat. Ce voia acea femeie de la Iosif? Omul care îi salvase viața și pe care deja îl purta în inimă. Loredana, realizând că Rozina se apropia pentru a încerca să asculte conversația, a acționat rapid. Anton, ieși imediat și du-te să distragi fata aia. Nu o lăsa să se apropie de verandă. Inventează orice, dar scoate-o de aici. A strigat către fiul ei. Anton, maestru în lingușeală, a alergat să o intercepteze pe Rozina, începând să îi vorbească despre vite și secetă, încercând să o ducă în cealaltă parte a grădinii, în timp ce Loredana o primea pe Elena cu o mască de supunere și oboseală. Elena nu era dispusă la politețuri. Milionara a vorbit pe un ton mai jos și mai tulburat, împiedicând-o pe Rozina să audă detaliile. Doamnă Loredana, nu mai suport această așteptare. Am venit să aflu despre băiat. S-a întors deja? Simt că fiecare minut pe care îl petrec departe de el
Este o crimă pe care o comit împotriva propriului meu trecut, a spus Elena, vocea tremurând de angoasă. Loredana și ea a început sceneta, ducând mâna la frunte și prefăcând o amețeală. Ah, doamnă Elena, ce suferință a noastră! Iosif a apărut pe aici, dar era atât de tulburat, atât de ieșit din minți, încât a luat o legătură de haine și a spus că are nevoie de timp singur în pădure pentru a se gândi la viață. Am implorat, am plâns la picioarele lui, dar este încăpățânat. Știți cum sunt oamenii crescuți fără lux, nu? Au sufletul sălbatic. Elena a ascultat totul cu o durere sfâșietoare, fără să bănuiască că fiecare cuvânt al Loredanei era o plasă de minciuni țesută pentru a o ține departe de fiul ei. Între timp, Rozina, realizând că Anton doar încerca să o tragă de timp, a reușit să se desprindă pentru câteva secunde și s-a apropiat de verandă. Sunetul vântului o deranja și fata a reușit să capteze doar fragmente. A auzit-o pe Elena plângând cuvintele băiatul meu și a văzut-o pe Loredana gesticulând spre drum cu cea mai mare naturalețe din lume. După o conversație lungă și torturantă, în care Loredana a jurat pe toți sfinții că o va anunța pe Elena de îndată ce băiatul va da vreun semn de viață, milionara s-a retras, vizibil abătută. De îndată ce mașina Elenei a trecut poarta, Rozina a mers hotărâtă spre verandă, ignorând protestele lui Anton. Doamnă Loredana, aceea nu era doamna Elena, proprietara moșiei, Progresul, a întrebat Rozina, ochii strălucind de neîncredere. De ce plângea? Ce are de a face Iosif cu asta? Răbdarea Loredanei se epuizase. Nu mai trebuia să se prefacă blândă pentru Rozina. Auzi lucruri, fată? Cred că ți-a prăjit judecata căldura asta. A venit să discute despre o datorie de gard, o chestiune de vecini și l-a confundat pe Anton al meu cu un argat care a dispărut de la moșia ei. Nimic care să intereseze o străină ca tine. Acum pleacă din fața mea și de pe proprietatea mea. Am spus că Iosif nu vrea să vadă pe nimeni, cu atât mai puțin oameni care se cred mai buni decât noi. Pleacă înainte să îi dau drumul la câini. Rozina a privit-o pe Loredana și a văzut pentru prima dată răutatea pură imprimată pe fața aceea brăzdată. Nu a răspuns, ci doar s-a întors și a mers spre mașina ei, dar nu mergea acasă. Povestea datoriei nu se lega și suferința Elenei nu părea a fi o chestiune de afaceri. Intuiția Rozinei țiuia ca o alarmă. Era un secret întunecat acolo și Iosif, omul de care se îndrăgostise deja, era în pericol în mâinile acelei femei controlatoare. A pornit motorul și a accelerat, dar nu spre oraș. A mers în urma mașinii Elenei, hotărâtă să descopere ce voia cu adevărat proprietara agribusinessului de la Steaua Sudului și gata să le protejeze pe omul care își riscarea viața pentru ea. Pe verandă, Loredana privea totul cu pumnii strânși. Circul ia foc, Anton, a murmurat ea cu ochii fixați pe drum. Ori terminăm cu povestea asta acum, ori ajungem la închisoare. E timpul să jucăm totul pe o carte. Asfaltul încă fierbea când Rozina a accelerat mașina, inima bătându-i în coste ca un animal încolțit. Vedea sedanul negru al Elenei luând distanță și a început să clipească farurile disperat, claxonând până când vehiculul din față a oprit pe acostamentul de pământ. Elena a coborât din mașină, cu fața scaldată în lacrimi, dar Rozina nu i-a dat timp pentru doliu. Doamnă Elena, nu o credeți. Loredana a mințit, a strigat tânăra. Apropiindu-se cu respirația tăiată, cele două femei, unite de un fir invizibil al destinului, au vorbit chiar acolo sub soarele implacabil. Rozina a povestit despre cină, despre cum Iosif fusese prezent și despre invitația de a se întâlni la moșie. Elena, la rândul ei, a dezvăluit răceala Loredanei când i-a spus că băiatul fugise în pădure. Vălul minciunii s-a rupt în mijlocul acelui drum pustiu. Ea mi-ascunde fiul. Rozina, vrea să ne țină despărțiți, a exclamă Elena, vocea acum încărcată de o forță pe care doar o mamă care și-a regăsit speranța o pozedă. Au decis să se întoarcă, dar Rozina, mai precaută, a sugerat să facă un plan pentru a nu-i da șansa Loredanei să-l ascundă pe Iosif din nou. Între timp, în bucătăria de la Steaua Sudului, atmosfera era de conspirație macabră. Loredana turna o pulbere gălbuie într-o farfurie cu mâncare de fasole consistentă, fața ei luminată doar de lumina slabă a sobei de lemne. Asta îl va culca pe Iosif pentru o bună bucată de vreme, Anton. Suficient timp pentru ca noi să scoatem moștenirea aia din acte și să o trecem pe numele nostru. E tont. Semnează ce-i voi spune când se va trezi amețit, a șuierat bătrâna. Anton privea farfuria cu mâinile tremurânde.
Mamă, nu crezi că mergem prea departe? Iosif nu ne-a făcut niciodată rău, a mormăit el, conștiința încercând să și tragă o ultimă suflare. Loredana s-a întors cu privirea unei meduze. Prea departe? Vrei să continui să mănânci praf și să porți zdrențe tot restul vieții, Anton? Dacă eu nu pot avea banii ăștia, nici nenorocitul ăla de Iosif nu-i va avea. E acum ori niciodată. Anton a plecat capul, greutatea lăcomiei zdrobind orice urmă de decență. Iosif a ajuns de la câmp puțin mai târziu, târând bocancii, sudoarea lăsând urme pe praful de pe fața lui. Ia, fiule, mănâncă, ești slăbit. Am făcut fasolea asta gândindu-mă la tine, a spus Loredana cu o dulceață care ți provoca greață. Iosif, în inocența sufletului său curat, a mâncat cu poftă. În mai puțin de 10 minute, lumea a început să se învârtă. Furculița i-a căzut pe jos și corpul greu al lui Iosif s-a prăbușit peste masă înainte ca el să poată înțelege trădarea. Du-l în vechiul hambar, cel din spate, unde nimeni nu merge acum, a ordonat Loredana. Anton a cărat corpul inert al lui Iosif prin liniștea amurgului, ascunzându-l printre unelte vechi și saci de rafie mucegăiți. Când Elena și Rozina au ajuns din nou la sediu, Loredana era deja pe verandă, cu ochii uscați și vocea cinică. Am mai spus și repet, Iosif a plecat. Era un fiu problematic, nu a suportat presiunea muncii și a dispărut în lume fără să și i-a rămas bun. Dacă vreți să-l căutați, căutați-l pe drum, pentru că aici nu mai calcă. A țipat ea, înfruntând privirea de foc a Elenei. Minți, Loredana, simt că e aici, a strigat Elena, dar fără dovezi și sub amenințările Loredanei de a chema poliția pentru invazie, cele două au fost nevoite să se retragă. Au intrat în mașină și s-au prefăcut că pleacă, dar Rozina nu s-a dat bătută. A sărit din vehicul la câțiva metri mai în față, ascunzându-se în dezișul care mărginea proprietatea. Ore întregi au trecut în liniștea mortală a nopții din zonele aride, până când a văzut. Anton a ieșit furișat din casa principală, purtând o lanternă și o găleată cu apă, mergând pe vârfuri spre hambarul izolat. Inima Rozinei a stat în loc, găsise pista. Adevărul era încuiat în spatele acelei uși putrezite de lemn. Și ea era singura care îl putea elibera pe bărbatul pe care îl iubea, înainte ca veninul lăcomiei să-l strugă definitiv. Întunericul din vechiul hambar era tăiat doar de un fascicul de lumină care intra prin crăpăturile acoperișului, dar adevăratul pericol era în exterior. Pe un morman de cârpe murdare, lumea a început să mirevină, dar încet târâș ca un car împotmolit. Capul meu părea o nicovală lovită de un ciocan. Gustul amar al mâncării de fasole a doamnei Loredana încă îmi ardea în gât și corpul meu cântărea o tonă. Încercam să deschid ochii, dar pleoapele îmi erau grele, lipite de efectul veninului. Atunci, vocile de afară au început să spargă liniștea nopții. Erau înăbușite la început, ca și cum veneau din fundul unui puț, și am rămas acolo paralizat, luptând să mi-adun bucățile propriei conștiințe. Lasă cheia aia, Anton. Știu că e acolo înăuntru. Strigătul tăios a tăiat noaptea. Era Rozina. Stai liniștită, fată. Trebuia să pleci. Mamei nu-i va plăcea deloc asta. Tonul lui Anton era îmbibat de lașitate și spaimă. Am încercat să mă mișc, am încercat să strig să anunț că sunt acolo, dar s-a format doar un geamăt mut. Eram prins în propriul corp, forțat să fiu un ascultător al propriei mele tragedii. Ce i-ați făcut, Anton? Rozina insista, vocea ei infundată și îmi puteam imagina furia din ochii ei. Am văzut-o pe doamna Elena plângând. Calculele nu se potrivesc, Anton. Ea îl caută disperată pe fiul pe care l-a pierdut acum 30 de ani, iar Iosif este copia fidelă a răposatului ei soț. L-ați furat, nu-i așa? Ați ascuns fiul acelei femei toată viața. Liniștea care a urmat mi-a făcut inima să bată atât de tare încât părea să mi spargă coastele. Ceața din mintea mea a început să se risipească, spulberată de un șoc rece care mă trezea mai bine decât orice antidot. Nu voiam să ajungem aici. Vocea lui Anton a cedat complet, prăbușindu-se sub greutatea propriului păcat. Dar mama, ea a știut mereu, Rozina, de când a avut loc incendiul în acel spital de caritate. Ea a fost cea care a schimbat etichetele pătuțurilor în mijlocul confuziei. A văzut femeia aia bogată, a văzut luxul și a vrut ca fiul ei, fratele meu adevărat, să aibă toate acelea. Iosif, el este moștenitorul, iar mama îl ura în fiecare zi, pentru că a-l avea aici era amintirea vie a tot ceea ce ea nu va fi niciodată. Fiecare cuvânt al lui Anton era un cuțit înfipt foarte încet în pieptul meu.
30 de ani. 30 de ani fiind tratat ca un gunoi. Farfuriile aruncate pe jos, umilințele sub soarele arzător, hainele rupte. Totul nu fusese decât o crimă crudă, o minciună înghițită pe uscat. Nu eram o greșeală a naturii. Eram trofeul furat de invidia doamnei Loredana. Durerea unei vieți întregi s-a transformat într-un vulcan de indignare. Furia a curățat ce mai rămăsese din sedativ în venele mele. Cu mâinile tremurânde, am ignorat mușchii mei dureroși. Am înfipt bocancii în pământ și am aruncat toată greutatea mea împotriva ușii putrezite a hambarului, care a cedat cu un zgomot violent. Anton, am mormăit, căzând în genunchi în praf sub lumina lunii, înfruntând panica din ochii omului pe care l-am numit frate timp de 3 decenii. Rozina a scos un strigăt înăbușit, alergând să mă sprijine. Deodată sunetul sirenelor a tăiat distanța, lumini albastre și roșii măturând dezișul din jurul moșiei. Elena se întorsese cu poliția, dar destinul mai avea o ultimă carte crudă de jucat. Doamna Loredana a dispărut ca o umbră ieșită din propriul infern, cărând o pușcă veche cu 2 țevii care aparținuse presupusului meu tată. Fața ei era contorsionată într-o mască de nebunie. Nimeni nu-mi va lua nimic. Dacă nu e al meu, nu va fi al nimănui. A urlat ea, îndreptând arma spre noi. Rozina a strigat, dar Loredana nu mai asculta rațiunea. Ura, pentru că eu eram fiul legitim al unei averi, în timp ce ea putrezea în sărăcia propriului, ei suflet era mai mare decât orice. Nu te-am iubit niciodată, Iosif. Să te am aici era mai rău decât moartea. Și să te văd bogat e o pedeapsă pe care nu o accept. A strigat ea, degetul apăsând pe trăgaci. Detonarea prafului de pușcă a fost asurzitoare. Pentru o secundă, timpul s-a oprit, dar nu simțeam durerea plumbului. Când am deschis ochii, l-am văzut pe Anton căzut în fața mea, corpul lui fiind interpus între mine și nebunia acelei femei. Se aruncase în fața glonțului. Liniștea care a urmat a fost spartă doar de strigătul oribil al Loredanei, care a lăsat arma să cadă, căzând în genunchi. Fiul meu, Anton, ce ai făcut? Ea plângea, încercând să atingă sângele care acum păta pământul. M-am târât până la el, lacrimile curgându-mi pe praful de pe față. De ce, Anton? Am întrebat, ținându-i mâna care se răcea. El a tușit, privirea pierzându și strălucirea, dar cu o pace pe care nu o avusese niciodată. Ea a mers prea departe. Ești fratele meu. În cele din urmă a fost lucrul corect de făcut. A șușotit înainte ca ultima suflare să îi părăsească corpul. Loredana a fost luată în cătușe, strigând nume pe care vântul le-a dus, în timp ce Elena alerga spre mine, cuprinzându-mă într-o îmbrățișare care mirosea lavandă și a unei iubiri pe care am așteptat-o 30 de ani să o cunosc. Săptămâni mai târziu, actul de ADN a confirmat ceea ce inima deja strigă. Eram Iosif de Alencar, fiul legitim al Elenei. Moșia Steaua Sudului a rămas în urmă ca o cicatrice închisă. Astăzi merg pe pământurile mamei mele, cele mai mari din regiune, dar mâinile mele rămân bătătorite, pentru că munca este ceea ce mă ține în viață. Rozina este alături de mine și împreună construim un viitor în care umilința nu este slăbiciune, ci cea mai mare dintre bogății. Dreptatea a întârziat. A venit însoțită de sânge și durere, dar acum, sub soarele propriului meu pământ, în sfârșit știu cine sunt.